Gata, noi suntem aici pe o mapă de... Pe o mapă super flat al lui Alex, adică Steve, că a uitat să schimbe numele. Cine mă? Tu, mă. Ce mă? Eu mă, ia ce nume am eu? Și Cosmin, care zice hello. Bă, trașcă Mihai. Ia uite-mă la mine. Care-i tema? N-auzi, mă, Eu sunt Darius și azi tema facem animale. Ia uite-te la mine, uite-te la mine. Deci facem manual, Ia ce nume am? trebuie să ne futem, Steve. Bă, futu Steve-ul, mă. Trebuie să ne futem animalele în curbă, lasă că ăsta e porcul meu. A, băi, ăsta e porcul meu. Bă, care pune, mă, porci? Stai, mă, că el dezvirginez. Nu mai pune. Spawnerul pune porci, Freddy. Spawner porci. Nu, ăsta pune, bă, ăsta. Uite că i-am pus de la dângă. Hai să începem. A, bă, să Bă, începem și animale. webcam. Da, Freddy, tu ești prost. Ce animal faci, Darius? Tăceți că sunteți handicapați. Cam ăsta știam. A, du-te, bă. Da, știați, noi cam înjurăm. Nația mătii. Noi cam înjurăm. Facem un animal. Eu fac un porc. Bă, eu Taci, gata! eu fac un porc de-a lui Darius. Tu n-auzi. Bine, mă, gata. Ha, mă, facem ce vrem. Fiecare ce vrea. Nu, Fiecare cu corpul. animal, tema e animal. Bine, animal. Putem să facem și mobi. Adică monștri. Făi. Bine, Nu, hai tema viitoare să fie monștri. Nu, mă, putem să facem și monștri. Bine, deci tema de acum e să fie monștri, ok? Nu, animale și monștri, Freddy. Bine. Bine, hai. Marș. Oh, eu atunci fac cel mai mișto zombie. Că am mai făcut de multe ori zombie. Habar n-am. Eu fac un porc. Bine, atunci eu fac un Enderman. Faci un Enderman. Like an Enderman. Bă, porcule, Ce stai aici. oală fac? Bă, vrei să bag eu o melodie? Care pula mea și-a făcut aici? Dragons, marș. Denise, marș. Ce face, bă? Aici e locul meu, nu vezi că încep să construiesc? Bă, mă place Enderman-ul meu? Frumusețe întruchipată. Mă lași în puii mei în pace. Eu mi-am terminat Enderman-ul. Ce Enderman și-a făcut, mă, ăsta? Stai că mă uit acum. Enderman-ul de construire. Că zici că e terminat. Bă, nu-i chiar așa de greu. Vără mi-a făcut unul și a câștigat. Ce-a făcut? Pe Build Battle. A intrat pe Ai, lasă-mi cadă telefonul, băga mea și cioaca. Ai joacă? Da. În pulă, de fapt. O să văd ce muzică ascultăm. Eu unul cu mașina afară, că nu suntem afară. Și Bă, ascultă cred că muzică fac cu un Steve Enderman. Mai bine. Care e, mă, ăla cu Enderman-ul? Eu. Cosbos. Adică cos prost. Așa. Bă, cumva ai zis cos prost? Pe ce nu adevărat? Te fut în gură de prost. Porcul meu are picioare cam mari. Îți gura mătii mari și afară după plajă. Bă, tu nu vezi cum arată al meu în frumusețe întruchipată. Wow! Ce? Cine, bă, e ăla? Ce-a putut să Ce facă? facem ăla? Cine? Steva de la Titani? Cine, mă? Nu știu. Denis. Unde, mă, Denis? În spatele tău. Voi ce trebuie faceți, bă? Spatele Ce, tău. mă, ăla? Nu știu, îl faci dar așa. Păi, mă, Enderman. E tare Enderman-ul? Nu, ești tu prost. Te fut în gură. Lasă-mă, mă, că mai stau, ce ai cu Bună, mine? tati. Mai stau. Bine, hai că mai stau puțin, că e de bea. Stai, bă, vă sună părinții fătul în gură să vă fut. Mă fut părinții. Părinții n-au Este pizza. 6 și Nu 8 toți. pe acum. Nu e. Ce? Între 6 și 8. E 6 și 8. Băi, am făcut picioarele prea înalte. Ce, mă? Cotoscopii Mi-am sunt. făcut picioarele prea înalte. Hai să mă uit acum. Uite, eu Nu sunt stau în partea departe, aia. nu stau departe, hai pa. La porc. Am făcut picioarele prea înalte. Gata, mă, hai. Puțin. Oricum, uite, Am vorbit oricum. cu cineva la telefon, acum sunt gata să vă bat. La cine bați, mă? Pe Build Battle. Altă dată, bă. Da, dar voi o să-l băgăm pe YouTube și voi o să ne... o să Bă, comentați cine dai să a nu mai făcut vorbim cel mai urât bine. cu pro și de Bași că suntem pe pe YouTube YouTube, totuși. fraiere. Suntem oameni în toată firea. Da, filmează el, dar eu o să-l bag pe contul meu de YouTube. Deci filmează Darius șmecherul. Și, Aca Darius te capă. a, da, să intrați pe, bă, cum o mai numeam pe YouTube? Blader X, fraiere, ești Bă. prost. Să
Să Să intra... intrați pe Blader X să-mi vedeți tema. Sunt cel mai tare din parcare. Sunt mai tare decât Zuza Andrei. Mai tare ca ești prost de puți. Nu ești tu mai tare decât Zuzu Andrei. Ba da, sunt! E Ești pot! tipul. Zuza Andrei, dacă te uiți la acest videoclip, sigur tu te uiți, îmi pare rău. O să luăm dislike-uri normal dacă voi sunteți retardați. Bă, să dați mii și mii de like-uri pentru acest episod. Că a apărut o vedetă în acest episod, eu. Cea mai tare vedetă din lume, eu am apărut. Dați-mi pula mea, ești retardat! Da, Câți am ai 9 ani? Ce? Ai 9 ani și te dai șmecher. Am 11. Și ai minte de 5 ani. Hei, nu-i frumos. Gata, mă, eu mi-am Nu-i frumos, de adevărat. Cine a făcut porcăria asta? Cine mă? Asta. Și lasă-mi eu, Alex. Nu a ta, mă. Care mea mea? Asta e mea. Alu. Asta e a ta? Da. Mamă, tu ce Asta faci? cu e, mă, porcul ăsta. Al meu. Îți place Enderman-ul? Care? Ăsta, mă, de aici. E al tău? Da. Ia, vină în față să-i vezi fața dacă vrei. Gigiuc. Știu. Ce foc. Ce e mă aici? Nimic, boss. E un fel de sală. De juc. Taci. Nu. Ia bate pe așa. Nu. Nu. Când nu. Nu ne va chiar să fute-ne. Iartă-mă, șeful. Ca șeful, nu? Bă, fătinaș. Frate, unde? A, bă, n-am click acasă. Ăsta nu e cel mai crede de aici. Cine mă? Ăsta cum mai? Da, bă, că prinde. Cum veni? Denis. De ce ești Denis? Denis. Ah, Denis, am zis Denis. Denis. Da, și șmecherul. Denis, pui Dar tu mai cățuică. filmezi? Da. Dar și Alex mă 3 în 1. Da, tu ești prost. Da, da. Că l-am Da, învățat eu să se bată. Eu îl va posta micu sigur. Taci naiba, că... Cine a făcut porcăria asta de aici? Care mă? Uite asta, cine recolo a făcut-o? Mai am făcut nu știu. Zici că o plă. E bună. Gata, mă, bă, vrea cineva să-l ajut. E bună. Uite, mă, ce mai creeper E șmecher. bună. Cine mă, Ce eu? creeper șmecher. Eu, mă? Da. Bă, dar trebuia să mai bagi și puțin de asta mai negru, așa. Mai Mamă, băgai... cât ai creeper-ul Pe nu face bag. ăsta. Faci când am făcut purcea lui Voinea? Ia că te ajut eu cu ceva. Stai să văd cât am Știi filmat. creeper-ul? Am filmat 7 minute, adică mai am timp. Bă, știi, creeper-ul are niște pete așa pe el. Ți le fac eu. Știu, idiotule, lasă-le. Le fac eu dacă vrei. Știu, dar nu vreau pete. Deja l-am făcut. Cu ce le-ai făcut? Eu ăla. Ăla chiar că zici că e foarte... Nu mai face, frate. Uite, frate, cum arată. Gaiu! Bine, gata, te las așa, eu mi-am terminat Ce te uiți la mine, vrei pulă? Enderman. Oare ce guri o să-i fac? Nu mai faci ca tine, de exemplu. Ca mine, mă? Bă, am vorbit cu tine. Nu știu, boss. Adrian! Ia jură, mă, doamne. Ia jură, mă, pentru cine? Jură-l, mă. Nu, Hai, mă, jură. nu. Nu, nu jur, mă. Este, ce șmecher a făcut creeper-ul. Băi, Ce șmecher a făcut Darius creeper-ul. Uite-te tu la porcul meu. Băi, eu i-am făcut un microfon Enderman-ului. De că ești prost să mi faci. El sur. Nici nu știi să faci. Taci, mă. Ce ziceți de porcul meu? Ia uite sculptura mea. Ia, mă, ia. Zici că e o porcărie. Ce dracu e aia? Care, mă? Un căcat. Bă, ce ziceți de porcul meu? Care al meu? E drăguț. Dar urechile trebuie să le faci mai bine. Pe ci că urechile nici nu i-a făcut. Trebuie să-i faci urechi. Dă-l încolo, dar săracul nu e bun Handicapat. ca tine. E handicapat. Cam ăsta știa. Bă, ce prost e, du-te în Grijania, nu e? Grijarea mea! Du-te în digul meu. Digu, da, bravo, ești foarte deștept. Și cât ai la engleză? 7? A? Încerc să fac și o bucată de pământ în mână. Că mă plictisesc. Că eu l-am terminat cel mai devreme. Că sunt cel mai șmecher. Cine eu? Ce fum ăsta? Ce noi vă face, Ce bă, e ăla? ăsta, mă? Cine mă eu? Nu, eu vorbeam de ăla, ce dracu face? De Denis. Ce dracu face, mă? ăla?
Frate, eu îi bat pe toți cu Enderman-ul meu. Am oprit pe în Enderman-ul tău. Taci, mă. Hai că fac... Bă, vezi că se supără, ai grijă că te aude. Ia strică-le, mă. După aia mă... Strică-le, mă. După aia mă... După aia ce, mă? După aia mă piși pe aia lui. Păi după aia vă bate dacă stricați aia. Bate-mă. N-aș. Bă, deci Bacti, deci dacă te atingi de-a mea, Bacti e în Aaaa. ta. De Bravo, mă! Bravo, mă, băiatule. E, bine mă, Denise, dar tu vrei vrut. Tu ai vrut. Poate o guguși pe mea. Dă-i, dă-i în cap! Dă-i în cap! Dă-i, mă, în cap! Cu ce să-i dau? Cu pumnul! Bă, care-i mă ăla? Care-i mă ăla? Oh, l-am bubuit. De ce? Nu eu, bă! Bă, ieși mă, apă, ieși repede pe apă! De ce, dar? Închide mă, apa! Ieși mă, apă! Stai mă! Bă, lasă-mă! Du-te-mă în nas! Ia te mai, Denise! Nu te apă server! Joci, mă, cu mod? Nu joc, bă, lasă! Nu mai e mod? I-a băgat la vă, de tot. Care s-a atinge de asta mea? Îmi bag pula la tot singură! Îmi bat pula în tot singură. Ia de-te, mă, îmi bat pula în tot singură. Ia de-te, mă. Stai, Cine bă! face, mă, creeper-ul, tu? Eu. Ah, ești cel mai șmecher, nu? Eu trebuie să fac chiar Enderman. Bă, Denis, te bat! Lasă-l, bă, în pace. Bă, scoate-l de pe mapă! Mă piși pe Bă, el. ăsta nu e fratele lui... Ești de pe mapă, Denis! Iana? Cine, mă, Ăsta. ăla? Ăla. Enderman Tu vă lava în gură. Ești după mapă! Nu ieși, mă, stai, mă. Gata, ești! Vină, mă, cu cap. Stai, mă, acolo. Eu nu fac nimic. Stai, mă. Cam așa arată clipperul meu. Stai, mă, cu cap. Cele mai mari. Stai, mă, portul ăla. Portul ăla. Ia, te dai puțin. Ce coade ai făcut tu, Alex? Ce ai tu? Te dă bătânare să se bată. Și așa cum mi-a făcut alt Enderman, sâc. Dar asta micul de tine e aici. Că pe ăsta micul nu e. Care? Pe tine. Nu știu. Ăsta e ăla care i-a dat foc. Nu văd de când stă aici. Din decembrie anul trecut. Mamă, băi, da, eu i-am dat cu lavă și i-am băgat și foc. Dar fie... Nu! Ești nesimțit! Așa, mă, bravo. Gata, ies! Gata, ține din voi! Ce? Unde e? Ce Așa, mă, bravo. Tu i-ai dat? Ce i-a făcut, mă? Mi-a făcut ea Enderman și Bă, ia lasă-mă, bă, nebun. Vină, bă, cu asta. eu am ieșit de pe mapă. Dă-le, mă, mai dă-le. Dă-i, mă, și ăla. Eu ăsta e clipa a făcut. Dă-i și ăla. Dă-i și ăla. Dă-le la toți. Te bat! Bă, ce nu-ți dau? Ei de la lui, mă. Dă-i, mă, dă-i. Vină, mă, facă, nu să-l bași. Dar numărul prost. Dă-i, mă, dă-i, mă, cu lapă. Dă-i, mă, cu lapă. Dă-i, mă, cu lapă. Să mai îndrăznească ăla ăsta cum mai fac. Dă-i, mă, cu lapă. Să mai îndrăznească. Am intrat pe altă mapă. Ia dă-le, mă, tu cu lapă. Dă-le, mă, dă-i, mă. N-aia portocalia, cu aia e portocalia. Aia e de-aia dată cu lavă. A, toată? Băgăm la vagi. Ia ce frumos e. Ce până mai și în cap. Nu, am fost la muci. Băi, de ce e un Dă-le, mă, zombie cu lapă. acolo? Dă-le, mă, cu lapă. Nu ar timp. Lasă-mă! Vină cu acasă, nu se aminte nimic. Ăla, păi, Vezi ăsta că te mă bate ieșe. așa. E, bine. Vezi că încheiem filmarea aici. Ieși și tu, Alex, să încheiem filmarea aici. Ah! Ah! Mă bate! Ah! Ah!